20 martie 2026. Avem în față un exemplar de păr japonez, Nashi Hosui, format cu lider central. Cam asta e încărcătura de rod. Sunt sigur că dacă nu le va avorta sau nu va veni ceva în gheț, va trebui să fac eu orările. Pentru că este cunoscut faptul că soiul Nashi, adică soiul Nashi rodește în abundent și nu dezvoltă la calibru maxim fructele dacă sunt lăsate multe pe pom. Deci probabil va trebui să răresc, dacă nu se întâmplă ceva între timp. Ce pot să spun despre el e că e un soi foarte precoce, rezistent, necesită puține stropiri, necesită puține intervenții. Când zic intervenții nu mă refer la tuns, pentru că are creștere extraordinar de verticale și necesită tăieri și în uscat și în verde. Eu prefer mai mult în verde, de aia arată probabil mai netuns. Îl voi ajusta pe perioada verii, îl voi echilibra. Jos am o șarpantă lipsă în partea dreaptă, ori voi face o altoire sub scoarță în acea parte pentru a-l echilibra, sau voi gândi cum să stimulez mugurii să-mi dea de acolo creștere. În rest, ce să zic despre pom, au un gust incredibil. Toate că am înțeles că părerile sunt împărțite, asta ține de gusturi. Mie îmi place foarte mult, este crocant, zemos, dulce. Mai am câteva soiuri, mai am Kosui, mai am Nijiseiki, mai am Kohuro sau Kojuro și Senseiki. Da, sper că am pronunțat bine. Unul dintre soiuri știu că are un gust extraordinar de vanilie, e deosebit, soiul Kohuro. Doamne ajută, numai bine!